Rupe vâjul! Ridică fără frică! Fără frică, aici e! Bă, dar tu aici, măi, Mărică, dacă aveai o chestie de asta... Ricu, invers minciocul. Nu, așa cum era bine. Așa, mă? Așa. Dar nu-i mă margine și acolo. Hai, aveți... Cum? Nu-i margine și acolo. Este, dar e un cauciuc care s-a desfăcut din gaura aia. Las că se desface cauciucul, ăla tot Ciprian mi l-a stricat. Vezi? S-a găsit. Ala că-i mic. Hai. Atât, ușor, nu te ajungi, nu te ajungi la cu spatele. Nu la miciocul așa, că se rupe. Ia așa. Așa, se pune. Frumos. Aici la unde? Invers, aici. Stai acolo, mă. Claro, Mărica. Bravo, băi, mitică. Otro, mă. Bine.